Și răgăcea să fim amori și să nu seamănă de putanica ramă. Mi se pare Azi suntem în 4 decembrie. În 4 decembrie suntem, nu? Suntem în 4 decembrie, deci mai sunt 21 de zile până la Crăciun. 21 de zile până când o să zicem Crăciun fericit. Nu știu, vorbeam astăzi cu Monica. De ce nu zicem noi chestia asta cu fericit mai des? Weekend fericit? Nu zicem niciodată weekend fericit. Luni fericit. Marți fericit. Miercuri fericită. Mai poate ar trebui să fim să avem chestia asta cu, știi, ideea de a face o chestie mai fericită. Întotdeauna. Bebe mai fericit. Astăzi Maria nu e bebe fericit, e mai mult bebe posomor. În ultima vreme, canale destul de mari de pe YouTube se plâng, practic, de problemele pe care le are YouTube-ul. Hai, Maria, intri în mașină sau stai afară? Am vorbit? Se plâng de problemele pe care le are YouTube-ul cu numărul de vizualizări, cu subscriberii. Canalele mici suferă cel mai mult, cum e și canalul nostru. Prieten ce puțin, avea canal de 78.000 de subscriberi, acum a scăzut brusc la 75.000. Deci sunt anumite problemele care sunt, la un moment dat probabil se vor rezolva, de-aia și canalul nostru oscilează foarte mult. De 2 săptămâni suntem la 4.000 de subscriberi, tot am pierdut vreo 400 de subscriberi, 400 și ceva de subscriberi și s-au înscris alții sau de... Deci, asta e ceea ce se întâmplă în momentul de față. Nu prea avem cum să schimbăm treaba asta. Așteptăm să treacă valul. Durează acum rezolvarea problemei astea de către YouTube. Nu știm absolut nimic. YouTube nu a recunoscut nimic oficial că ar exista această problemă. Canale foarte mari de pe YouTube au semnalat această problemă. Unii chiar au atenționat YouTube-ul pe această chestie și răspunsul a fost de fiecare dată: am verificat, nu există absolut nicio problemă. Dar ceea ce se știe este că la nivel total de YouTube există niște fluctuații foarte mari în numărul de vizualizări, în numărul de subscriberi și cam atât. Că astea sunt cele care contează. Cel mai rău este pentru canalele mici, poate la un canal de 100.000 nu-ți dai seama că se duce 1.000 în jos, după aia 2.000 în sus și tot așa, sau poate nu te afectează atât de tare. La un canal cum este al nostru e nasol, pentru că te doboară așa un pic, știi cum, tu muncești și vine și poc. Dar it is what it is, deci nu avem ce face, e platforma altora, nu a noastră. Că pur și simplu trebuie să acceptăm noile reguli și cu asta basta. V-am promis că o să vă arăt în vlogul de astăzi luminile de Crăciun. Practic asta se deschide târgul de Crăciun din Piatra Neamț, așa că mergem să filmăm, să vedem și noi luminile astea. Și avem în plan o serie de astfel de filme în care să facem în toată zona asta, să vedeți târgurile de Crăciun din zona noastră. Nu știu cât de departe să ajungem, dar mă rog, să nu ne criticați după.
E prima dată când vede Maria atât de multe luminițe. E fascinată, fuge după ele din copăcel în copăcel. Hai Maria, hai să vedem și altele. Mergem? Știți sentimentul ăla când ies lumini așa peste tot și tu mergi și te trezești că mergi zâmbind? Cam așa e momentul ăsta, știi? Când mergi și zâmbești. Maria? Maria e fascinată de lumini, numai cu capul din copa asta. Da, dar cam asta e chestia, știi? Crăciun, de asta îi se zice Crăciun. Maria la galeri. De aia îi zice Crăciun fericit. Că ești fericit tot timpul. The treetops glisten and the children they still listen. Luna decembrie e așa ca o lună în care tragi bara și aduni. Dacă știi, în restul anului zici, lasă că luna viitoare o să fac mai multe, în decembrie ai o altă mentalitate. Gata, cumva, știi, ce am reușit să fac, am reușit. În același timp, în luna decembrie, toată atmosfera asta de sărbătoare îți aduce o mare bucurie, sau teoretic ar trebui să-ți aducă o mare bucurie, ca să compenseze cumva dacă nu te-ai descurcat bine tot anul. Asta a fost pe ziua de astăzi, v-am salutat, ne vedem mâine dimineață. Și sperăm să găsiți și voi bucuria asta pe care o simțim noi în luna asta. În toată luna și după aia sperăm să se perpetueze și la anul. Pa, pa!